Bravo! Haideți, haideți, sus, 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 sus! Noi, noi! Eu de acolo nu le dau și noi. Tic, ia mă dau, Moldovan și Andrei. Moldovan și Andrei. Du-te, vinge, ajută! Hai cu profilele. Hai, noi dăm acolo! Bravo! Ce profilă, mă? Ia, tot dată! Hai, pe el, Dănuț! Du-te, Dănuț! Bravo! Hai, face! Raul, dar de ce nu dăm la poartă? Cum nu? Raul? Haideți, haideți, haideți! Du-te, Moldo! Bravo! Bravo, Moldo! Bravo! Hai, intram. Da, mă, că merge asta încet, băgar. Noi dăm! Bravo! Șut! Sus! Băi! Frate, că mă sunat! Hai! Frate, că mă te-ai gândit! I-ai spus! Și eu de acolo! Hai! Ăla, Dănuț, bagă în gaură, dar unde o să bage? Haideți, haideți, haideți! Noi dăm, noi dăm! Noi dăm aici! Nu, nu! Dă-i acolo! Dă-i acolo! Așa! Bravo! Hai, Dănuț, hai, Dănuț! Du-te! Hai, Dănuț! Du-te, Dănuț! Dare la portă! Bravo! Vede, s-a aruncat furtorul, mă. Vede, s-a aruncat. Hai, nu-i nimic, nu-i nimic, hai la loc! Hai, Dănuț, la loc, bravo, hai la Hai, loc! Dănuț, hai, hai! Dănuț, dacă erai artist, era 11 metri dacă știai să te arunci. Asta e ca în piscină. Ca în piscină, frumos. Papi Meca și picat. Agățat. Haideți, haideți, haideți! Poate el să zică, hop, pe ea. Mai sunt și bleherdi ăștia care știu. Noi dăm. Nu-i nimic, hai la loc, hai la loc! Hai cum? Cu fața, cu fața, cu fața! Bă, bă, arbitre, uite, e la picioare, de unde o da, bă, din teren. Băi! Ia, bă! Ioi. Unul într-o direcție și la în alta. Ai văzut unde e bun în teren, mă? Hai cum? Cum? Din teren o dat, uite-te! Nu greși acolo! La noi tot e fost. Dă-i drumul! Hai, Bandu! Lângă Ștepi un pic aici. Hai! Hai, Moldo! Hai, face de rupe. Băi! Haideți, haideți! Acum opera. Nu contează, numai ce fie, numai în peteică să fie. Hai, ce faine. Tot eu, mă! Ia! Bravo, Dănuț, hai la loc! Hai, Juli, mă! Noi dăm, noi dăm, noi dăm! Bandu! Bravo, Adi! Acolo nu respins în barieră. 1-0. Acum mă și știe, mă. N-auzi ce face, că dea direct în bară. Ia, Hai, bă, nu bine, bine. Câștigat pe ăla cât... Pe ăla face cât 3 jucători. dar la de unde mai e Moldovan? Nu, e din Megel. Nu. Pe aia mare. De aici, din Firiz. Hai, Pinca! Bravo, Tibi! Haideți, haideți la loc, hai, ne așezăm! Cu fața! Hai, Dănuț, așa, cu fața! Da, pula, că am luat una de aceea parte. Hai, Dănuț! Hai, Dănuț! Nu dă, nu dă, nu dă! Așa! Pressing, Dane! Pressing! Așa, așa! Hai, ai văzut? Hai, Dan! Raul! Ai grijă! Du-te, mu! Hai, nu-i nimic! Bravo! Bravo! Bine, Andrei! Așa, bă, copii, bă! Nu mai vine bine. Nu mai bine. Gențile tale de pe mașină sunt pe rotile. Nu așa e. Bravo, Bughi! Bravo, Bughi! Bravo! O trage, el s-a topit. Tu te bitu. Hai!
Nu cedăm! Nu le dorul! Nu lăsa, Doru, nu lăsa! Bravo, Doru! Așa, băi! Bravo! Bravo! Haideți, haideți, haideți! No, bine, dar ce pula mea? Haide să te băi ca Angel Pământ! Angel prima, nu, ceau. Nu contează, mă, ce, dar am avut senior echipă în B. Dar cum? Da, grupe sanguine. Unde ați fost voi când au jucat senior în B, bă? În coiul drept din partea stângă, de la părinții noștri. Bravo! Ia! Bravo! Bravo, băieți! Bravo, băieți! Asta e problema lui Bala. Că vine Bala să ne vadă. Vede, să ne rodă! La București am... Noi dăm, noi dăm! Bravo, bravo, Bandu! Hai, Raul! Hai! Hai, Noi, noi, bravo! Bine, aia e simplu, că n-are ce face. Haideți la loc, hai la loc! Păi nu, că noi Noi ne facem. îi tragem spre noi, în loc să... bravo, Tiki! Așa, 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 bă, haideți toți! Haide, Ieșim! Bandă! Hai, bă, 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 bă! Bine, bine, bine. Haideți, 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 bravo! Putea să nu dea, dacă știi să cazi. Du-te baldul la dă-le! Să nu dă, știu să cade, că de nu se știe să cadă acolo era 11 metri. Nu, să nu dai buchi, să dai ala. Atât de care bă. De ajuns la ăștia, spune într-un campionat, de câte ori am primit 11 metri, să uite. Și favoarea asta de și să spui, și spune-le, domnule, am câștigat și 8-0, că puteam să asta. Deci nu să zici că am câștigat la limită. Dar nu, să nu dai buchi, să nu. Ba, bă! Tare, hai. Bă, bine. Bravo, bravo, hai la loc, hai la loc! Mai tare un pic și... Noi dăm! Bine, pince, te rugăm. Excelent, hai, Raul, ușor! Acolo, Două tare! Două tare! Hai la loc, hai, urcăm! Hai, hai! Noi, noi, noi! Raul, hai, Raul! Bravo! Hai, Tiki! Fingur, fingur! Dă-i-o de nu! Nu-i nimic, nu-i nimic, haideți, haideți la joc! Așa, mă duc la pista! Hai la joc! Atent, hai, da, hai, Andrei! Bravo, ai văzut! Du-te acum! Du-te, du-te, du-te! Șut! Oh, Bravo! Bravo! Lasă acolo! Să fie Bala, să ne vadă! Hai, Tăini! Hai, băieți! Bine, odată și Raul. Bravo! Bine, odată Raul. Excelent, băieți, hai la loc! Acum, ce bine jucător. Haideți, haideți!